Bună, sunt Denisa, iar voi sunteți Super Polidensa. Astăzi m-am gândit să vă arăt o zi din viața mea de pe Minecraft. Sunt pe creativ pentru că aici, pe modul ăsta unde sunt eu, sunt foarte mulți mobi și nu pot să stau pe survival. Uiteți voi. Și m-am gândit să stau numai pe creativ, căci așa nu am nimic. Bun. Îmi încep ziua importantă prin a mă duce sus la vulpițele mele. Foxy și asta Rally. Ele sunt cele două vulpițe ale mele. S-au împrietenit cât de cât cu mine și încep să le dau câte 3 găduși și să le țină toată ziua de foame. Vreau să stup astăzi aceste două găurele, să fac niște scărițe, dar pe astea le voi face mai târziu. Pentru că mai am un cal din acela, tot la fel. Mănâncă ăștia ca fel. Bine, să le mai dau câteva călușe. 3 și încă 3. Le-am dat și încă să fac. Cred că mai multe ori am omorât săracile găini. Mă duc să iau niște barley. De fapt am barley. Aici. O să le scot și pe ele mai târziu. Dați o secundă. Deci eu îmi voi pregăti aceste chestii pe care le voi face. Să le iau ăstora mici. Așa să le fac. Iau niște scuițe. Așa. Și să fac niște barley. Pentru că nu știu unde e barley-ul. Unde mi-am pus barley-ul? Unde e? Hai să scriem așa. Nu e, bă. Barley. Nu merge așa. Hai cu căutăm noi. Revenim. În sfârșit, după mult timp de găsirea unui barley, vedeți ce ziceam? Ce să fac piscina mea? O să vă arăt și eu. După multe căutări a barley-ului, le-am găsit. Și pentru că am găsit și aceste sertărașe, ce căutam acest barley, m-am gândit să le iau. Deci, mă duc să-mi hrănesc calul, domnul Căluț, pe care nu i-am pus nume și nu cred că o să am ocazia să spun. O să numească Biciclențiu, pentru că acest Biciclențiu, care se străbate Biciclențiu, e clar că acest căluț care dorme la umbră cu prietenele lui o să fie hrănit. Și pentru că acest cal nenorocit nu vrea să mănânce, ia, poate vrei de pe jos. Na. Mănâncă. Pentru că am căutat o grămadă ca să iau niște... Deci, practic, el nu mănâncă. Mă întristează și mai tare, pentru că nu mănâncă calul meu, papagalul ăsta al meu de cal nenorocit. Biciclențiu. Și, na, haideți să-i punem numele lui Biciclențiu. Deci am impresia că toate name tag-urile sunt băgate undeva. Stați o secundă. După mie de cărătare am găsit și acest name tag. Cum să spawna măcuța mea ăștia aici? Mă duc să... Casa mea minunată. Să fac name tag-ul cu Biciclențiu ca luminune. Biciclențiu. Este așa. Biciclențul. Da, să vedem. Am făcut numele Biciclențiu.
Hai merge să-i punem. Biciclențul de astăzi înainte va fi neintegrat. Biciclențul. Ok. Acum voi face ce am vrut să fac cu aceste căsuțe ale vulpițelor. Sunt vulpița cea și reată. Scrieți în comentarii dacă ați văzut-o vreodată pe vulpița la televizor. Deci toate melodiile. Bun. Da, n-am foarte mult loc, n-am foarte mult spațiu. Bă-s proastă! Atât de proastă să fii! Să-ți lași propriul animal în locurile astea întunecate. Era aici cățel? Pisică ce-i fi? Vulpe, bă! Bun! Nu voi mai scăpa de aici, vii. Vino coace! Foxy! De ce faci așa, Foxy? Eu te credeam fată cu minte. Și pentru că s-a făcut noapte și eu v-am filmat-o ca din videoclip, să fac o baie în piscină noaptea. Ui! What the fuck, I see tica de mine. Da, foarte frumos. Bândibuc și bândibuc. Apoi scot vulpițele la plimbare, pentru că și ele mai fost scoase. Așa. Le-as... Bă, femeie! Aoleu! Aoleu! Vulpea! Vulpea în găini! Fac! Of, vină încoace, vulpe stupidă! Bă, cum fac ca ele să fie mereu victimele? Și le-am dresat! Le-am dresat vulpile! Vino, fă nenorocită! Nu mă interesează. Să stea acolo moarte. Eu doar am încercat să le scot afară. Dar nu! Vulpile mele sunt așa de proaste. Măta și trebuie să mă asculti. Hai, sus! Nu, nu. Amândouă sus. Bă, vorbesc găina asta. Spuneți dacă nu vreți găina asta. După ea. Hai, aport. Nația voastră de vulpi. Acest vulpile mele prea deștepte. S-a dus și videoul ruinat. Sper că v-a plăcut. Aceste minunate reptile, ca să nu le spun altcumva, sunt niște mâncătare de găini. Bun, mulțumesc, mi-ați furat. Hai odată, vulpe stupidă, o fratele meu. Dacă poți mai crești și tu o vulpe. Da, uite, revenind după ce le duc. La vulpile mi-am lăsat calul și cam acesta a fost rutina mea zilnică pe care o fac. Sper că v-a plăcut, dați like și subscribe. Ciao!